Dacă timpul ar fi roată, m-aș întoarce câteodată înspre ceasul cel de taină, când puneam pe suflet haină glasul mamei, cald și blând, uneori certând, alteori lăudând, dar mereu vibrând de acea iubire fără mărginire. Dacă timpul ar fi roată, l-aș întoarce câteodată în acele zile în care tata, cu a lui tăcere, îmi turna în suflet miere, a grijă și mângâiere. Aș întoarce odată roata să-l mai văd acum pe tata, fericit că ne are copii, fericit că ne poate iubi. Dacă timpul ar fi roată, l-aș întoarce câteodată în acele zile în care mergeam seara la culcare cu bunica. Eu, suflet rebel, neînșeuat de norme de niciun fel. Ea, icoană pătată de dureri, tăcute, mute, suflet îngenunchiat de neguri și ploi, dar neprins în noroi. Sufletul meu și al ei se îngemănau pe alei, învățându-mă că durerea și tăcerea au rostul lor în viață. Sunt calea spre înțelepțire, spre necondiționata iubire. Dacă timpul ar fi roată, m-aș întoarce câteodată în zilele în care stăteam la masă 4 frați, veseli, îmbufnați, certați, dar împreună, trecând prin copilărie de mână. Dar timpul nu e roată, e drum lin sau aspru prin destin. Și el niciodată nu se va face roată spre a ne întoarce înapoi. Tu, Doamne, ne-ai dat firul subțire cu direcția mereu înainte, spre a ne învăța, fără cuvinte, că marile iubiri către noi vin mereu. Pe drum lin, urcuș greu, iar ele, marile iubiri, poartă numele ai noștri copii, pe care necondiționat îi vom iubi și în iubirea pentru ei vom cuprinde toate dorurile, învățând că timpul nu va fi roată. Timpul ne e dat ca soartă, fir subțire, fremătând de iubire, incandescent de amintire.